Întâlniri de Gradul Zero. O emisiune realizată de Cristina Olariu. Bine v-am regăsit, dragii noștri, prieteni și ascultători. Împreună cu noi avem doi invitați speciali, este vorba de Adriana și Gigi Cosman, le spunem bun venit. Bine v-am regăsit. La o discuție frumoasă, în jurul unei mese verzi, într-o tabără pe malul râului, depănăm amintiri, pentru că și Scriptura ne învață să ne aducem aminte de experiențele pe care le-am avut împreună cu Dumnezeu și să identificăm momente și repere în care am văzut intervenția Lui. Despre aceasta vom discuta astăzi, aici împreună, cu familia Cosman. Există în viața noastră situații în care nu mai putem pune pe seama medicilor, a oamenilor, a hazardului ceea ce ni se întâmplă, ci în mod clar afirmăm, aici a fost degetul lui Dumnezeu, intervenția lui Dumnezeu. Despre genul acesta de experiențe aș vrea să vorbim în minutele următoare. Dacă facem această călătorie în timp, la ce moment v-ați opri? Cred că dacă stau să mă gândesc, una din experiențe ar fi undeva în anii tinereții, când copilașii mei erau mici și viața unei soții și a unei mame tinere este foarte solicitantă. Mai ales că în vremea noastră nu exista Pampers, trebuia să îți speli scutece, să le calci, să faci multe lucruri. Nu exista mașină automată, nu exista mașină de spălat, aspiratoarele erau o raritate și toată munca aceasta solicitantă producea de multe ori mult stres. Și mă gândesc că atunci când suntem prinse ca femei cu foarte, foarte multe lucruri, pierdem din vedere acea legătură specială care ar trebui să o avem zilnic cu Dumnezeu, care să ne încarce bateriile vieții, să ne umple de putere ca să facem față solicitărilor. Și îmi amintesc de o astfel de zi în care eram foarte solicitată ca mămică și ca soție. Era o sâmbătă în care, ca și orice gospodină, pregăteam ziua de duminică cu curățenie, cu mâncare. Aveam de spălat, aveam de îngrijit copilașii cu tot ce înseamnă o zi în familie. Și pe vremea aceea soțul meu nu era pastor, dar totdeauna el a fost un om dedicat lui Dumnezeu și implicat în lucrare. Și deși era sâmbătă, nu era sâmbătă liberă și el trebuia să lucreze, și după ce vine de la servici să-și pregătească o predică pentru duminică, trebuia să vorbească duminica în biserică. Și așa zburase orele și copiii au fost destul de agitați și de-abia reușisem o cameră să o pregătesc așa cum îmi plăcea mie, să fie curată, aerisită și să pot să închid ușa după mine și să spun, aici nu mai am nimic de făcut, totul e perfect. Dar dincoace de ușa aceea erau foarte, foarte multe lucruri și trebuiau făcute. Și soțul meu a venit de la servici, a servit masa și apoi s-a retras în această cameră frumoasă să se pregătească. Și gândul meu a fost unul de genul, Doamne, nu-ți pasă? Eu am atâtea de făcut și parcă totdeauna când ne uităm în dreptul altuia, ni se pare că partea lui este cea mai frumoasă, cea mai ușoară,
cea mai de dorit. Și așa m-am uitat și eu cu sufletul plin de amărăciune, cumva, câte am de făcut, cum ar fi fost de extraordinar acum să vină și să se implice și să mă ajute. Și iată, ajungem la întrebare, momentul în care a fost cercetată inima mea într-un mod special. Spălam vase și a rămas atât de viu întipărit în lăuntrul meu. În momentul în care am spus ceea ce am redat adineori, din spatele meu am auzit o voce foarte, foarte clară. Dacă i-aș lua viața acum, l-ai avea mai mult? M-am speriat foarte tare, m-am uitat în spate, sigur că nu era nimeni. Ați auzit o voce fizică reală sau imaginară? Fizică reală, n-a fost imaginară. Fizică reală, pentru că automat m-am întors să văd cine mi-a putut atât de rapid răspunde la frământarea sufletului meu, la comentariile din lăuntrul meu, că doar eu vorbeam cu mine însă. Și am răspuns rapid, te rog, lasă-l. Mi-a fost foarte clar că a fost o intervenție dumnezeiască, Dumnezeu dialoga cu mine și, de fapt, ceea ce vrea să-mi transmită era următorul lucru. El nu este al tău, este proprietatea mea și viața depinde de mine. Încearcă să te uiți în pătrățica ta și să te bucuri de ceea ce ai și să faci ceea ce poți. Că până la urmă nu aveam eu acel soț care să-mi pretindă să fie totul perfect în casă sau să-mi bage de vină că n-am făcut un lucru sau altul. Și în momentul acela a fost un moment atât de special pentru sufletul meu și sunt foarte recunoscătoare lui Dumnezeu, pentru că atunci s-a clădit în inima mea doi stâlpi de susținere a vieții de slujire. Imediat mi-am dat seama că unul din el este stâlpul renunțării și celălalt stâlpul acceptării. Și de acolo încolo mi-am clădit viața mea de femeie, viața mea de slujire, viața mea de soție credincioasă, dedicată lui Dumnezeu pe acest stâlp, renunțare și acceptare. Au fost ocazii în care am mai spus de lucrurile acestea, pentru că atât de mult contează să înțelegi lucrurile acestea și să fi fost atât de palpabile, atât, știți, sunt momente în care Dumnezeu îți vorbește atât de direct încât lucrurile care le știi devin ale tale. Și acelea sunt momente de cercetare în care nu mai poți trăi la fel. Și atunci am înțeles că, de fapt, relația de familie e o relație în care trebuie să renunți de multe ori la ambițiile tale, la mofturile tale, la pretențiile tale, la dorința de a fi în centru. Pentru că, până la urmă, păcatul e egoismul, dorința de a fi băgați în seamă, de a fi slujiți, de a fi ajutați. Și, de fapt, viața noastră de credincioși este o viață cu lepădare de sine. Iar acceptarea este să ai acea putere în care, nu scrâșnind din dinți, să accepți o situație ca să nu fie ceartă sau să nu fie o discordie, să nu mergem până la ceartă, o discordie, o neînțelegere, ci acea inimă deschisă, să accepți voia lui Dumnezeu, să accepți pe celălalt așa cum este el, cu minusurile și plusurile lui, să-ți fie milă, că până la urmă, în ani, mi-am dat seama, când eu am fost solicitată să slujesc și să pregătesc un subiect,
De-abia atunci mi-am dat seama ce lucru extraordinar îi, cât e de greu să-ți aduni gândurile, să fixezi un subiect și apoi să-l dezvolți, ce responsabilitate să stai în fața oamenilor și să le vorbești, responsabilitate pentru tine și înaintea lui Dumnezeu. Acesta a fost un moment în care am simțit foarte, foarte clar mâna lui Dumnezeu și atunci am înțeles că dacă eu fac cu credincioșie lucrurile, fără stres, fără să las ca diavolul să-mi umple inima de amărăciune, eu sunt parte a ceea ce face el dincolo de ușă. Vedeți, suntem în sfere diferite, lucrăm diferit, dar atunci când lucrăm în unitate, cu acea lepădare de sine, că de fapt a renunța îi acea lepădare de sine zilnică, atunci, de fapt, suntem o unitate. Duminica respectivă slujea omul Cosman, bărbat și femeie, chiar dacă eu nu eram implicată direct prin atitudinea mea, prin bunăvoința mea, prin acea stare de liniște care ofeream, prin climatul care îl cream în casa mea, eu contribuiam la pregătirea acelui subiect special pentru duminică. Interesant cum o admonestare, am putea spune că vocea aceea a fost un semnal de alarmă. A adus pace, a eliberat de amărăciune, a schimbat total perspectiva. Nu degeaba spune Biblia că când îți întorci privirile spre El, te luminezi de bucurie. Mai întoarcem o filă împreună? Hai să mergem și de partea cealaltă și să căutăm o experiență. Era o perioadă apropiată ca și timp când, conform sistemului comunist, trebuia să mergi la repartiție după ce terminai școala. Și am ajuns la Lești, la combinatul de lenți și azbociment și am fost detașat la liceul industrial de acolo. Și aveam un director care se lepădase el însuși de credință și vrea să demonstreze cu tot din adinsul că nu are nimic cu credința și îmi făcea tot felul de lucruri rele. Reclamații peste reclamații și contextul acesta am încercat să plec de acolo și n-am reușit nicicum, trebuia să stau 3 ani. După 2 ani, directorul de la combinat m-a amenințat că dacă nu plec, desface contractul de muncă. Omul acesta nu dăduse niciodată transfer la nimeni în timpul stagiaturii. Și eu, inocent, i-am spus, îmi dați transfer? Și era să mă pocnească atunci, a intrat secretara, era un om de 2 metri înălțime. Și am plecat rapid să-mi caut un serviciu la Cluj, să mă transfer. Am și găsit repede și asta a fost o minune, pentru că eu m-am dus la frații mei în centrala telefonică, atunci nu aveam telefoane toți, și au sunat imediat la părinții mei și am vorbit cu mama. Și mama, când a ieșit din casă, s-a întâlnit cu un frate și a spus care e problema mea și ăsta zice, eu nu cumpăr niciodată ziarul, dar uite, acum l-am cumpărat și aici anunță că Electrometalul angajează ingineri. Deja era degetul lui Dumnezeu, era un fir pe care mergeam. Dar era complicat, pentru că eram în alt minister și trebuia să trec dintr-un minister în altul și trebuia să am și aprobarea Ministerului Învățământului, pentru că acolo am fost la liceu. Și m-am dus la București, nici nu știam București, am mers tot la niște frați de-ai noștri și am început să bat ministerele și centralele ministere. Și în fiecare dimineață făceam ceea ce știa un neavizat. Deschideam Biblia după ce mă rugam să-mi vorbească Domnul. Și Domnul îmi vorbea. Acum știu prea multă teologie ca să mai fac asta, din păcate. Și să mă încred în călăuzirea lui Dumnezeu, care e foarte simplă de multe ori. Și m-am dus și fiecare dimineață întrebam ceva pe Domnul. Pare rău că n-am notat toate lucrurile. Dar într-o dimineață, când am mers la centrala din care trebuia să plec, m-am rugat și am citit un cuvânt în care zicea, nu te grăbi să pleci dinaintea lui. Și am zis, gata, mi se rezolvă astăzi problema. Când m-am dus acolo, toți erau plecați aproape. Cei de care depindea să mi se dea un răspuns erau plecați. Am stat, pentru că ăsta era cuvântul primit. Și la un moment dat mă cheamă un director din centrală. Zice, tovarășe,
care e diferența între ce crezi dumneata și ce cred ortodoxii? Pentru că eu un memoriu pe care l-am scris clar. Asta mi-e problema, trebuie să plec pentru că sunt credincios baptist și am fost amenințat să plec. Pentru că dau un exemplu rău la elevi, se spuneau ei că mă duc la biserică, predic și așa mai departe. Și am explicat la omul acesta în 15 minute Evanghelia. Și a zis directorul ăsta, Dumnezeu să-ți ajute. Era o minune atunci ce spun în centrală la București, Dumnezeu să-ți ajute. Imediat a luat mijloacele tehnice de atunci, acum sunt peste tot, și a dat un fax la Alești ca să-mi trimită o copie după fișa medicală, pentru că nu puteam, trebuia să mă duc până acolo dacă nu, și m-a ajutat. În aceeași zi un individ zice, uite, îți dau un număr secret la Comitetul Central, tot acolo pe coridoare așteptând, nu spui de la cine l-ai. Și dai telefon la tovarășul cu tare de la Comitetul Central și ăsta ajută oamenii. Și era ziua în care mi se spunea de dimineață de Domnul, nu pleca, nu te grăbi să pleci dinaintea lui. Și am sunat acolo de la un telefon public, m-a întrebat unde sunt, mi-a spus să mă duc la intrarea D în Comitetul Central și am intrat pe poartă ca și cum eram de acolo, nu mă puteai să intri, dar pentru că n-am știut unde să mă duc, până la urmă trebuie să mă opresc, m-a întrebat cine sunt și m-a spus cine mă așteaptă. Am intrat înăuntru, i-am spus care e problema, că sunt credincios, care sunt lucrurile, și omul ăsta a pus mâna pe telefon și a sunat la un alt minister de unde trebuia să mi se dea drumul și m-a deschis ușile acolo. Toți fierbeau când am ajuns. Tovarășul cu tare a sunat, tovarășul cu tare a sunat. Aveați pilă undeva sus. Exact, ea era degetul lui Dumnezeu. Da, nu știa pe nimeni pe acolo. Într-o zi am zis, Doamne, numai pentru mărturie sunt în locul acesta sau mi se și rezolvă problema. Și când am deschis Scriptura, zice, oamenilor nu le este dat să cunoască viitorul. Și am plecat acasă cu toate hârtiile puse, fără să știu. Și pe data când directorul a venit și mi-a spus, vi s-a retras detașarea, vă adresați combinatului, cu câteva zile înainte primisem prin poștă transferul la Cluj. Și am spus, cu data cu tare plec la Cluj, la care le zice, vestea m-a ajutat. Într-un fel avea dreptate. Dar în toată această perioadă era clar că n-aveam pe nimeni, nu știam pe nimeni, mă duceam, dar în fiecare dimineață Dumnezeu mi-a vorbit foarte clar pentru situația specifică ce urma să fie în momentul acela și realmente a fost ceva special care a rămas structurat în persoana mea, personalitatea mea. V-ați dat seama clar că e degetul lui Dumnezeu și nu le-ați fost simpatic celor de la Comitetul Central atunci? Da, a fost intervenția lui Dumnezeu, așa este. Încă unii mă criticau că fac probleme, dar nu puteau să zică nimic pentru că oameni prea mari au intervenit prin intervenția aceasta lui Dumnezeu. Ce ați învățat în urma acestei experiențe? Am învățat că Dumnezeu este implicat în problemele acestea pe care le avem, că e acolo, că El, Dumnezeu sus în cer și jos pe pământ și face tot ce vrea și că deschide ușile așa cum vrea El. Nu puteai să intri în Comitetul Central al Partidului Comunist, totul era păzit acolo, era imposibil să mergi, nimeni nu se apropia și am ajuns acolo și Dumnezeu deschide ușile la care nu te gândești și în controlul situațiilor. Nu te lasă, când vrei să se întâmple ceva, se întâmplă. Când am alergat eu să plec de acolo, că am vrut de la început să mă transfer, nici vorbă, nu era nicio ușă deschisă. Trebuie să stau 2 ani acolo. Nu-mi pare rău, au fost ani, nu știu, de formare. A fost o perioadă de prigoană, de amenințări, de tot felul de lucruri. Și ne-a prins bine. A fost parte a procesului în care ne-a format Dumnezeu. Și vine o zi în care, fără să mă mai gândesc să plec, mi se propune, nu pleci. Și chiar sunt obligat într-un fel să plec cât de repede pot, pentru că dacă nu aduc în 3 zile transfer, și în 3 zile l-am adus. Interesant cum în situații dificile, de tensiune, de amărăciune, de mai ales în șicanele altora, Dumnezeu intervine și se descoperă. Parcă e regizat între contextul ca să demonstreze puterea și intervenția lui. Să-l vedem mai bine, că eu cred că la noi e undeva problema. Dioptriile noastre nu sunt ajustate și nu reușim să descifrăm că El este acolo. Haideți să mai răsfoim împreună.
plecând de la experiența lui Gigi, perioada aceea a fost o perioadă foarte tracasată pentru noi. Acolo mi-am îmbolnăvit colecistul și această afecțiune a îmbolnăvit în timp ficatul. Am făcut o litiază biliară, probabil a fost și un pic de neglijență că trebuia să intervin chirurgical și să scot colecistul la timp, dar cert e că ficatul s-a îmbolnăvit urât și după ce am născut miraculos al treilea băiat, el avea 2 ani și un pic, starea mea se înrăutățea și am făcut niște analize de rutină și am văzut că analizele ficatului erau mărite, transaminazele erau mari și m-am dus să consult un medic și am ajuns în cabinetul unei doamne conferențiar care a palpat ficatul și s-a ridicat și a spus: nu-mi place deloc cum arată ficatul ăsta, după cum eu îl simt și îl palpez, s-ar părea că e un început de ciroză hepatică. După cum arată analizele, cam toate într-acolo duc. Dar haide să facem mâine o scintigrafie ca să-mi dau seama cât e de mărit și cum îmi va arăta analiza aceasta. Îmi era vena portă mărită, îmi era un vas pe splină mărit și am plecat acasă și îmi amintesc că era o atmosferă de liniște în mașină după ce am ieșit din cabinetul ei. Și Gigi și eu, fiecare era cu gândul și cu frământarea lui. În mintea mea era: Doamne, mi-ai dăruit după 10 ani un copilaș, are acum 2 ani, îmi făceam eu gând cât aș putea trăi dacă ar fi o ciroză hepatică, poate ar putea să fie vreo 4-5 ani, poate. În mintea mea a fost rugăciune: Doamne, dacă aș putea măcar să-l cresc pe Gabriel atât cât să se poată îmbrăca și să mânce singur. Și erau aceste frământări. Și la un moment dat, fiind atmosfera aceasta poate apăsătoare pentru amândoi, Gigi a pornit casetofonul în mașină și întâmplarea. Credem noi că e întâmplare, nimic nu e întâmplător. Domnul e prezent peste tot și are grijă de noi. Cântarea care se derula la Vocea Evangheliei era o cântare cântată de grupul Plinos și refrenul ei suna așa: când cei din jur te vor privi, cu pacea ta îi vei uimi, fii plin de pace. Ce mi-a comunicat Dumnezeu în momentul acela e că atunci când toate lucrurile sunt sub controlul lui, inima noastră trebuie să fie umplută de pacea lui, indiferent de circumstanțele în care trăim. Mai mult, modul în care trecem prin încercări sunt experiențe la care copiii noștri participă și noi suntem mereu și mereu pentru copiii noștri un indicator. Copiii se uită cum trecem prin încercăm, cum reacționăm, cum depășim momentele grele ale vieții. Și de fapt, cântarea aceasta îmi atrăgea atenția la cei din jurul meu. Am ajuns acasă și în după masa aceea am fost vizitați de o familie scumpă care veneau cu problemele lor în vizită și ascultându-i pe ei și povestind cu ei și rugându-ne pentru ei, la un moment dat Gigi a spus și problema noastră și ei și noi am propus: haide să ne rugăm și pentru lucrul acesta. Și
Gigi s-a rugat și a pus mâna pe ficatul meu. Ne-am rugat, ei au plecat și a doua zi m-am prezentat la scintigrafie. Și când m-am dus cu scintigrafia la doamna conferențiar, am văzut o mare uimire pe chipul ei și a exclamat: nu se poate, eu știu ce am palpat, cum să iasă scintigrafia asta normală la picat și la analize și la tot ce am văzut eu legat de persoana dumneavoastră, nu se poate. Noi știam că se poate. Era... Ce ați gândit în acel moment? A fost intervenția lui Dumnezeu, clară, a fost degetul lui Dumnezeu care a intervenit. Clar, aparatul nu era defect, nici ea n-a spus să repet, pentru că era o substanță radioactivă care se injectează înainte a acestei analize și nu putea să mă puie să o repet din nou. Nici ea nu m-a palpat, pentru că eu nu am avut voie să ating copilul, trebuiau tot să stea mai la distanță de mine, că transmitea acele radiații. Dar a spus: haide să repetăm analizele, hai să lăsăm un pic și să repetăm analizele. Am repetat analizele la câteva zile, unele au ajuns la valori normale, altele s-au micșorat, dar în timp vena portă a ajuns la calibru unui vas normal. Și nu uită rugăciunea că întâmplător în vremea aceea a fost și fratele Țon în Cluj și el și-a pus mâna pe splină, că acolo era un vas. Ei au spus că e un anevrism pe splină, dar cred că a fost această anevrismul produs din pricina suferinței ficatului. Și chiar asta era rugăciunea fratelui Țăun: Doamne, ține Tu degetul pe acel vas, pentru că un anevrism la splină e foarte periculos, poate fi fatal. Splina e un organ atât de bine irigat de sânge și spunea că dacă s-ar întâmpla să se rupă, ar trebui foarte repede să ajung pe masă de operație. Dar un medic creștin m-a încurajat, zice: eu mă îndoiesc că mai ajungi la spital. Deci era așa o chestie extraordinar de drăguță în felul ei. Dar ce vreau să sublinez este aceasta: degetul lui Dumnezeu cred că încă îi și pe vasul de la splină și pe ficatul meu. Pentru mine a fost foarte clar, a fost minunea lui Dumnezeu care a schimbat situația și iată anul acesta Gabriel a absolvit liceul și văzându-l îmbrăcat în acea uniformă de absolvent, mi s-au umplut ochii de lacrimi și cred că nu numai, chiar atât, am chiar plâns și l-am îmbrățișat și am spus: cu 16 ani în urmă n-am visat că te voi vedea absolvent și te voi vedea bărbat în toată firea. Atunci mă gândeam să te văd că ajungi în clasa întâia. Și ce har mi-a dat Dumnezeu să te văd așa frumos, să te văd absolvent și să fiu sănătoasă. Și de atunci câte au mai venit peste noi și cu toate acestea, când Dumnezeu își pune degetul și mâna lui peste noi și spune: vreau viață pentru persoana asta, e viață. Când el hotărăște o altfel de viață și tot mâna lui Dumnezeu, și când întrerupe viața pământească și când ne-o dă. Dragii mei, mulțumesc pentru că ați stat alături de noi și ați răsfoit prin albumul vostru de familie experiențe menite să ne întărească credința, să ne sublinieze încă o dată nu doar că Dumnezeu există, ci cum există, cum este El și cum se comportă El cu noi. Vă mulțumesc foarte mult! Să fiți binecuvântați! La fel și voi! Întâlniri de gradul zero. O emisiune realizată de Cristina Olariu.